Europarlamentarul Norica Nicolae a sosit sâmbătă la Târgu Jiu pentru a prezida prima ședință de birou politic a ALDE Gorj în calitate de președinte interimar. Discuțiile au constat în organizarea din interiorul partidului, precum și pregătirea pentru alegerile europarlamentare care vor avea loc anul viitor. Este sâmbătă în prezența doamnei europarlamentar Norica Nicolae. Am avut prima ședință de birou politic județean ALDE Gorj. S-au purtat discuții referitor la organizare. Ne pregătim, așa cum am mai spus, pentru alegerile de anul viitor a europarlamentare. Organizația ALDE Gorj își dorește un rezultat bun la aceste alegeri. Europarlamentarul va reveni la organizația ALDE Gorj în luna august, obiectivul fiind întărirea partidului. Doamna europarlamentar Norica Nicolae a cunoscut membrii biroului politic județean. O mare parte dintre aceștia îi cunoștea pentru că sunt oameni liberali care au venit la ALDE Gorj și am venit împreună la ALDE Gorj. Și în cursul lunii august va reveni la organizația ALDE Gorj și chiar am discutat cu dânsa și am zis că o să mergem în organizații pe teren pentru că trebuie să ne întărim. Norica Nicolae a fost numită în funcția de președinte interimar al ALDE Gorj după ce Dian Popescu a fost înlocuit din funcție.